Tată Ceresc, te rugăm să binecuvinteze în continuare întâlnirea cuvântului tău, binecuvântare Cristi, în deschiderea cuvântului tău, să citim din Biblie și să învățăm lucruri care să ne fie de folos fiecăruia și prin noi și semenilor noștri căruia să le ducem cuvântul tău. Amin. Călăuzește-ne prin Duhul Sfânt, Tată Ceresc, și îți mulțumim pentru aceasta. Amin. Amin. Luăm loc și ascultăm. Vom deschide Cuvântul lui Dumnezeu la Evanghelia lui Ioan, capitolul 3, cu versetele capitolul 3, cu versetul 3 și 5. Este vorba despre conversația lui Iisus Hristos cu Nicodim. Versetul 3, drept răspuns, Iisus i-a zis, adevărat, adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Și versetul 5, Iisus i-a răspuns, adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Mai sunt traduceri în limba română unde, în loc de adevărat, adevărat, spune amin, amin. În momentul în care spune adevărat, adevărat, aceasta înseamnă că acel lucru este clar și hotărât și categoric. Aici este vorba de nașterea din nou. Și Nicodim își pune problema cum se poate naște un om din nou. Din proprie experiență pot să vă spun că nașterea din nou este un proces tainic și de multe ori de neînțeles. Eu când am venit la Biserica Adventistă, mai aveam puțin și deveneam alcoolic notoriu. Și am încercat și alții, și am încercat și eu cu alții, să-mi ia țigarea din mână, să le iau țigarea din mână, să-mi ia băutura din mână, să le iau eu băutura din mână, nu se poate. Până nu renunț eu la acel lucru care dăunează, sau la acel păcat, nu se poate face nimic. Și în momentul în care eu am aflat că există și un botez în Biserica Adventistă și vreau să mă botez, am zis renunț la alcool, renunț la țigări. Și am renunțat. Eu mă minunez cum am putut să fac acest lucru când și-am renunțat pentru că la toate petrecerile la care am fost, zic, mai vreau să beau un pahar de vodcă. Nu se poate. Sunt alții la rând, ai băut prea mult, dacă îți face rău. Mai vreau să fumez o țigare Kent. Nu fumez decât pastor fără filtru. Într-o altă ocazie, după o săptămână în care am pus 10 lei și am băut un pahar de vodcă, antrenament de o săptămână, mă duc la o petrecere și mi se spune, vezi că pe masă sunt doi osoiuri de vodcă, una din magazin și alta preparată cu lămâie. O băi pe aia cu lămâie. Eu vreau și pe aia, nu se poate. Și în momentul în care am ajuns în Biserica Adventistă, l-am lăsat. După aceea, păi chiar așa nu mai bei și tu, nu mai dau. Am lăsat brusc carnea de porc. Vai de mine, ce o să te faci, ce o să mănânci? Nu mai mănânc. După botez, mi-a venit ideea să mă mai întorc la carnea de porc. M-am spus și mai devreme. Și mai vreau să vă spun un lucru.
mulți se luptă cu cu țigarea și cu alcoolul. Ca să lasă. E foarte greu. Numai prin relație cu Dumnezeu și numai prin voință proprie se poate ajunge la acest lucru și în mod definitiv. Și mie personal nu-mi place să mă ascund după deget și să vin aici să spun că nu mai fac una și alta și când ies de aici să fac acel lucru. Eu nu fac așa ceva. Și dacă fac, spun în mod cinstit. Ceea ce trebuie să înțelegem este că Dumnezeu coboară la nivelul nostru ca să ne învețe din cuvântul Său. Și pe măsură ce învățăm mai mult, ne descoperă mai mult, dar Dumnezeu nu lasă standardele jos pentru ca noi să intrăm oricum în cer. Și nimeni nu va pierde viața veșnică pentru că este păcătos și pentru că a dorit să fie păcătos. Sunt oameni care spun, lasă-mă așa cum sunt eu. Ăsta sunt eu, așa sunt eu, nu-mi schimb religia. Bă, nu e vorba să schimb religia, e vorba să cunoști pe Dumnezeu mai mult. Ăsta sunt eu. Dumnezeu în marea Lui iubire față de noi ne-a descoperit caracterul Său prin Biblie. Biblia nu este o carte pur omenească, este o carte scrisă prin inspirație divină. Și trebuie să o credem. Eu personal cred tot ce este scris în Biblie, pentru mine este valabil. Și Noul, și Vechiul Testament, și Noul Testament. Și vreau să vă spun că câțiva ani în urmă am cumpărat de la Anticariat o Biblie Galațion, fără tabel ajutător, fără trimitere la text. Am urât, șerpelit, înainte de a o cumpăra, m-am uitat peste ea și m-am uitat la sublinieri. Făcuse dintr-un ortodox un adventist. Și la timpul ăla să părăsești biserica ortodoxă pentru biserica adventistă era foarte greu. Și acum avem Biblii cu trimiteri la text, cu materiale ajutătoare și oamenii îmi studiază. Și este problema lor. Vreau să vă spun că nașterea din nou este un proces progresiv de sfințire. Deci, de la o zi la altă, de la un sabat la altul, trebuie să mă ridic din ce în ce mai sus, din punct de vedere spiritual. Și oamenii vor să iasă în evidență prin felul de a fuma, prin felul de a avea alcool. Asta învață de la filmele artistice, cum să fie șmecher să fumeze și să bea alcool, dar asta e ceva dăunător sănătății. Și vor să iasă în evidență prin toate lucruri. Cel mai bine e în evidență, în fața tuturor oamenilor, în momentul în care te întorci la Dumnezeu și schimbi comportamentul
îți schimbi vorbirea, îți schimbi mâncarea și băutura, îți schimbi ziua de închinare și ce ai o zi de închinare, sabatul, atunci te pui în cer. Și toată lumea este cu ochii pe tine să vadă ce faci și ce nu faci. Și aș încheia cu textul biblic din Apocalipsa 21. Cu 27, nimic întinat nu va intra în ea. Nimeni care trăiește în spurcăciune și în minciună, ci numai cei scriși în cartea vieții mielului. În momentul în care se dă legea duminicală care marchează închiderea harului general pentru toată lumea, intră în aplicare Apocalipsa 22 cu versetul 11. Cine este nedrept să fie nedrept și mai departe. Cine este întinat să se întineze și mai departe. Cine este fără prihană să trăiască și mai departe fără prihană. Și cine este sfânt să se sfințească și mai departe. Rugăciunea mea este ca atâta timp cât este timp de har, să ne întoarcem cu toată inima la Dumnezeu și să fim pregătiți oricând pentru mărețul eveniment al revenirii Domnului Iisus Hristos. Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. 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 Să cântăm împreună imnul 232, Iisus și eu, în timp ce vom strânge darurile pe care le-am avem la îndemână. Domnul iubirea ce mântuiește, Domnul iubirea El m-a iubit. După voia ta și spre slava ta.
Amin. Te rugăm să vină și întâlnirea noastră care am avut-o după amiaza aceasta. Amin. Cuvântul din lecțiune, cuvântul din învățătura din Ioan 3. Doamne, ajută-ne să înțelegem vremurile acestea solemne pe care le trăim și să putem să avizăm de mulți oameni, cât mai mulți oameni din jurul nostru cu privire la faptul că trăim spre finalul istoriei lumii noastre. Amin. Și oricât ar fi de puțin sau de mult timp până la revenirea Domnului Hristos, noi avem nevoie, Tată Ceresc, de Tine în fiecare zi și vrem să fim împăcați cu Tine, în pace și în ascultare de Tine. Amin. În fiecare zi. Amin. Te rugăm să binecuvintezi grupa noastră de aici, de la Gabul. Amin. Pe cei prezenți, pe cei absenți. Să ne ajuți să putem merge mai departe și să se dezvolte această lucrare, această biserică. Amin. Ajută Tu ca să fie un nou reviniment printre frații Gabul, redeșteptare bună cu privire la Evanghelia Ta, cu privire la pocăință și sfințirea vieții. Dă-ne, te rugăm, această izbândă, lucrează prin Duhul Sfânt și dezvoltă Tu această lucrare după voia Ta. Spre slava Ta te rugăm și îți mulțumim prin Domnul Hristos și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Luăm loc. Vă mulțumim că ați fost cu noi. Fratele Cristi ne oferă aici un bachetel. Ia să încep cu tine. Cu cei mai în vârstă. Ia să vedem dacă... Pe mine nu vorbim.